Litoralul turcesc rămâne și în această vară principalul punct de atracție al sucevenilor. Reprezentanții agențiilor de turism din Suceava susțin că marea majoritate a celor care vin să se intereseze de oferta acestei veri aleg în cele din urmă ca destinație de vacanță litoralul Turciei. Motivul este lesne de înțeles, având în vedere că agențiile oferă sejururi în hoteluri de 2 și 3 stele, cu masă specifică fiecărui hotel inclusă, la prețuri pornind de la câteva zeci de euro. Mai mult, în unele oferte, aceste prețuri includ și transport cu autocarul până în Turcia. În vara aceasta, destinația probabil cea mai preferată și cea mai aleasă de către suceveni este Antalya. Din zona noastră, din zona Moldovei, avem 3 zboruri săptămânale directe către Antalya, iar este cunoscută destinația în special pentru hotelurile care oferă facilități pentru familiile cu copii, plaje fine cu nisip și, bineînțeles, prețuri chiar accesibile, am putea spune. De exemplu, un pachet în ultra last minute sau în last minute începe de la 500 de euro de persoană, cu tot cu taxe de aeroport, zbor din Iași, ceea ce înseamnă că, propriu zis, dimineața pleci din Suceava și la prânz poți să fii pe plajă în Antalya. În afară de Antalya, mai avem zboruri directe către insula Creta, către insula Zakynthos și către insula Rodos. Cu toate că în Grecia au fost ceva probleme, turismul merge înainte și avioanele au un grad destul de mare de ocupare, mulți suceveni optând în continuare pentru Grecia ca și destinație de vacanță. O altă destinație atractivă pentru suceveni o constituie litoralul bulgăresc, care atrage tot prin prețurile mici de cazare și masă pe care le practică. Bulgaria rămâne o destinație ușor accesibilă, în special pentru pachetele cu mașina. Familiile cu copii aleg foarte mult Albena. De ce? Pentru că în Albena hotelurile sunt pe plajă, au șezlonguri gratuite, au parcarea gratuită și atunci vacanțele vin cu un pachet complex de beneficii, în special pentru familiile cu copii. Dar și celelalte stațiuni, cum ar fi Sunny Beach, care este o destinație pentru tineri, o destinație foarte animată, cu plaje fine și foarte multă distracție. Deci Bulgaria, la fel, este o destinație căutată. Totodată, în anul acesta am observat o orientare și multe persoane au optat chiar și pentru croaziere. Este un produs nou. O croazieră all-inclusiv pe Mediterană ajunge undeva la 800 de euro de persoană, dar timp de o săptămână poți să vizitezi locuri unice, cum ar fi Barcelona, Coasta de Azur, insula Sardinia și totodată, bineînțeles, e un itinerariu cu totul aparte. Seara adormi într-un port și a doua zi dimineață ești cu totul într-o altă destinație și chiar foarte mulți suceveni au optat și pentru croaziere ca și variante de vacanțe interesante. În ceea ce privește ofertele pentru stațiunile românești de la Marea Neagră, agenții de turism spun că cererea este pe măsură și nu puțini sunt cei care achiziționează un pachet de vacanță pe litoralul românesc. 5 nopți de cazare în una dintre stațiunile românești de la Marea Neagră pornesc de la 163 de lei de persoană și cresc în funcție de stațiunea aleasă de turism și de clasificarea hotelului. Cea mai scumpă stațiune, potrivit ofertelor agențiilor de turism, pare a fi Costinești, unde 5 nopți de cazare costă 280 de lei. Tarifele acestea nu includ însă și masa. Avem destul de multe cereri pe litoralul românesc, chiar zilele acestea litoralul românesc este extrem de aglomerat. Chiar probabil că anul acesta a fost cea mai mare creștere pe litoralul românesc, toate hotelurile sunt pline și până la mijlocul lunii august greu se găsesc locuri pe litoralul românesc. Tot ceea ce înseamnă stațiuni, de la Mamaia până la Vama Veche, au un grad foarte bun de ocupare. Sunt și suceveni pentru care vacanța de vară nu înseamnă doar mare și soare. Unii preferă să viziteze Europa, să facă un tur al capitalelor europene, să meargă în pelerinaj în Țara Sfântă sau să vadă piramidele din Egipt. Și pentru aceștia, agențiile de turism au oferte tentante. City break-urile rămân în continuare, sunt la mare căutare, Parisul, Londra, Barcelona, în special Barcelona, care are și acces la mare, este o destinație foarte căutată.
Costurile unei vacanțe în Europa, Israel sau Egipt sunt mai mari decât cele de pe litoralul turcesc sau bulgăresc, însă agențiile de turism spun că și aceste destinații sunt căutate. Pentru 6 nopți de cazare, masă și transport cu avionul până în Egipt, sucevenii plătesc aproximativ 500 de euro de persoană. Cei care și-au propus să facă vara aceasta turul Europei o pot face cu aproximativ 600 de euro de persoană, iar cei care vor să meargă în Israel trebuie să plătească 700 de euro.